Bună tuturor și bun venit pe acest canal, eu sunt Ali și în videoclipul de astăzi eu am să vă arăt cum să devii bogat în Avachin Live. Toată lumea mă întreabă de ce ai așa mulți bani în Avachin, iar eu nu, și te rog spune-mi cum faci și de genul. Eu am avut 19 ca doar că am cheltuit și da, pe restul hainelor, restul lucrurilor care mi le-am dorit. Da. Și o să vă arăt cum să faci doar într-o săptămână, ca să faci, depinde, poți să faci doar într-o săptămână 5k Avacoins, deci o să vă arăt metodele mele. Deci, haideți să începem. Prima metodă este să treci levelul. Încearcă să faci toate XP-urile posibile în fiecare zi și doar în 3 zile poți face level și vei primi 500 Avacoins. Deci, sau 1000. Eu o să primesc 1000 dacă trec nivelul sau levelul. O altă metodă este Mystery Box. Poți câștiga diferiți bani, diamante și diferite lucruri ca să poți trece level. Deci am dat 50 de bani, dar am primit asta din greșeală. Nu, deci mi-am cheltuit 50 de bani, dar oricum o să-i refac pentru că, da, lasă. Deci, a treia metodă este să faci fashion contest, da? Să faci fashion contest, faci level, tot ce poți face. Depinde, eu nu știu care să fac. Da. Mai departe este care primești 200 de Avacoins și asta o să-mi aducă noroc pentru că am cheltuit 50 de Ava și pot să fac înapoi și mai mult. Deci veniți la Egypt Adventure și căutați cheia. Eu am luat Scrappy, dar nu știu unde este cheia, da? Eu am completat tot și vă dă 200 de Ava. Deci puteți găsi cheia și după asta vă dea 200 Avacoins. Deci da. Următoarea metodă este să te bagi la jug, la cafenea sau în alte locuri. Deci da. Și tot ce trebuie să scrieți sau să vă copiați. Acestea s-au frumos. Deci scrieți în privat. Nu știu. Deci mie mi-a comandat ea. O să faceți bănuți prin acest lucru. Și vă adunați bănuți în fiecare zi și de exemplu, dacă stai toată ziua aici, apoi vei face măcar 1000 de Avacoins. Poate. Deci da. Deci vă duceți aici și scoateți. Deci și vă scoateți bănuții. Ce ați făcut bănuți? Da. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Eu am fost Ali și ne revedem data viitoare. Dacă vreți să mă căutați, acesta este codul meu. Deci da, ne vedem data viitoare. Bye!